Pe oameni trebuie să iubești, dar de încrezut să te încrezi numai în Dumnezeu. Am avut ochii de copil senin, pentru că eu nu mă dau bătut niciodată. Am citit undeva într-o carte în urmă cu 25 de ani să nu te dai bătut niciodată. Că Dumnezeu ori va pune o stâncă sub tine, ori te va învăța să zbori. Când am avut nevoie de protecție sub picioare, Dumnezeu s-a făcut stâng. Când am văzut că sunt obstacole prea mari, mi-a dat aripi și am trecut peste ele. Nu urăsc pe nimeni, n-am invidiat pe nimeni niciodată în viața mea. Pe oameni am iubit, dar greșeala mea a fost că de mult de m-am încrezut în oameni. Romani 8:28 rămâne valabil. Toate lucrurile lucrează împreună și sunt lucrate împreună de Dumnezeu în traducerea corectă. Nu că lucrează singuri așa de capul lor.